Salutare tuturor! Eu sunt Mihai și împreună vom afla cum trebuie să ne ferim de foc și cum să ne comportăm atunci când apare un incendiu în preajma noastră. Focul nu este neapărat ceva rău, dar cu siguranță nu este un motiv de joacă și trebuie să știm cum să ne ferim atunci când el devine periculos. Cel mai important lucru pe care trebuie să-l știm noi, copiii, este că nu avem voie să umblăm singuri cu focul. Deci nu folosim obiecte de genul cutii de chibrite, brichete, lumânări sau artificii. Nu facem asta nici măcar în joacă sau atunci când alți copii sau prieteni au de gând să facă așa ceva. Le atragem atenția că nu e bine ce fac și încercăm să-i facem să renunțe la ideile lor. Focul este ceva greu de controlat și poate să dea naștere la situații foarte periculoase. Atunci când părinții ne lasă singuri acasă, trebuie să ascultăm sfaturile lor și să renunțăm la ideile năstrușnice care ne vin în minte și care pot să dea naștere unui incendiu. Nu trebuie să încercăm să facem focul în sobă sau să umblăm la aragaz dacă ni s-a spus și știm că aceste lucruri ne sunt interzise. Chiar dacă ni se pare interesant, nu trebuie să băgăm în priză obiecte gen fier de călcat, aspiratoare, uscătoare de păr și, mai ales, să le lăsăm să funcționeze mult timp, pentru că ele devin o sursă de incendiu. Dacă sunt sărbătorile de iarnă, vă rog să nu încercați să aprindeți singur lumânările sau artificiile din brad, chiar dacă vă doriți un spectacol fascinant, pentru că imediat se poate aprinde bradul cu totul și de la el întreaga casă. Cu toții urmărim la televizor tot felul de emisiuni educative sau distractive unde sunt arătate experimente interesante. Haideți să nu încercăm tot ce vedem acolo, pentru că multe sunt de-a dreptul periculoase și nici într-un caz nu trebuie să fie făcute de către copii aflați singuri acasă. Și apropo, sper că deja știți cu toții că în realitate lucrurile nu se petrec așa cum vedem în aventurile din desenele animate. Nu există formule magice, iar oamenii obișnuiți din viața reală nu au superputeri care să ajute să rezolve problemele. Așa că mare atenție la ideile care vă trec prin cap. Cel mai bine este să lăsăm întâmplările fantastice doar pentru eroii de la televizor și să fim ascultători la tot ceea ce ni s-a spus. Cu siguranță, părinții ne-au explicat fiecăruia ce nu trebuie să facem, iar joaca cu focul acasă este unul dintre cele mai periculoase lucruri. Aduceți-vă aminte de toate aceste sfaturi atunci când vă trece vreo idee trăsnită prin cap. Și mie uneori îmi vin astfel de gânduri și, deși mi se pare cel mai interesant mod de joacă, mă opresc la timp înainte să fac ceva care să mă pună în pericol pe mine sau pe cei din jurul meu. Dacă suntem singuri acasă și vedem că a apărut un incendiu, cel mai bun lucru este să sunăm imediat la numărul de urgență 112, iar cei de acolo ne vor da sfaturi ce anume trebuie să facem. Dacă mergem într-o excursie în pădure sau într-un alt loc în natură, să ne aducem aminte că nu trebuie să facem focul nicăieri, nici să aruncăm resturi aprinse la întâmplare, deoarece vântul va face ca focul să se răspândească și drumeția noastră se va transforma într-o mare primejdie. Dacă suntem la școală și dintr-un motiv oarecare apare un incendiu, nu trebuie să intrăm imediat în panică, pentru că ne putem răni chiar mai grav decât ar fi cazul. De regulă, va suna o alarmă care să anunțe acest pericol și întreaga clasă unde ne aflăm va fi evacuată în ordine pe traseele deja stabilite. Profesorii sunt cei care ne vor ajuta să ne descurcăm și să fim în afara oricărui pericol. Cel mai probabil vom ieși repede în curte și vom sta împreună. Nu fugim în alte direcții, nu ne ascundem în locuri care ni se par retrase, deoarece ne putem pierde de restul colegilor și nu vom fi în siguranță. Ascultăm sfaturile profesorilor și totul va fi bine. Focul și incendiile sunt pericole importante care pot să apară la tot pasul în jurul nostru. Dar dacă suntem atenți și respectăm tot ceea ce ni se spune de către părinți sau profesori, ne putem bucura de jocurile copilăriei fără să fim niciodată în pericol. Și acum hai la joacă! Vă aștept și cu alte sfaturi la fel de interesante despre cum să ne ferim de pericole. Pe curând! Proiectul CARE, pachetul educațional pentru copii privind prevenirea riscurilor în situații de criză, este cofinanțat de Uniunea Europeană prin Fondul European pentru Dezvoltare Regională în cadrul programului Interreg 5A, România-Bulgaria. Conținutul acestui material nu reprezintă în mod necesar poziția oficială a Uniunii Europene.